Ar trebui să fie o sărbătoare. Trăim atât de puțin. Ar trebui să fim răsplătiți. Ar trebui ca fiecare zi din viața noastră să fie o sărbătoare. Un joc de artificii în suflet. O cățărare pe razele de lună, lună nouă, luna veche, oricum cea de atinsă de cosmonauți. O stea în ochi ar trebui să fie fiecare zi pe care nu se poate ateriza și din care nu se pot culege probe. O cântare ar trebui să fie fiecare zi față de degetele noastre care se mișcă și ne mișcă. O cântare față de propria persoană, înduioșătoare prin limitele sale, sau față de persoana iubită, care ne atrage ca un magnet. Ființa ideală, singura care a existat vreodată și care ne răspunde la iubire, cu iubire și cu care râdem și culegem viața în pat și în ochi. Fiecare zi ar trebui să fie o sărbătoare, ar trebui să avem propriul nostru elicopter și să decidem dinspre dimineață, în fiecare dimineață ar trebui să decidem oare unde ne vom petrece noi acest sfârșit de săptămână. Ha? Ce zici? Poate în Bermude?
A? A? Sau poate în cartierul latin din Paris? Sau poate ar trebui să ne oglindim în oglinda lacului? În lacul oglinzii din Sierra Nevada, printre pomii care s-au născut înainte de Isus. Oricum, viața lor nu e scurtă, așa de scurtă cum e a noastră. Au tot timpul din lume să ne mai aștepte încă. Sau poate ar trebui să luăm elicopterul, să zburăm spre Kathmandu. Grijă! Grijă să nu aterizăm în fața vreunei vaci sfinte. Da? Sau și mai bine decât vaca sfântă, ar fi să ajungem în insula sfântă din Japonia. Acolo, în mijlocul pădurii, e un templu unde, înainte de a-i sui zecile de trepte pentru a ajunge la altar, trebuie să suni din clopoțel. De ce? Pentru ca Dumnezeul valabil acolo să te audă, să înțeleagă, să știe că vii și să aibă timp să coboare până la altar, să te întâmpine. Mamă, ce sfârșit de săptămână interesant am putea să avem! Și chiar ni se și cuvine. Avem atât de puține momente de viață. Ia cum stă scris pe o piatră funerară: viața e vis. Dar mie personal nu-mi plac visele. Wow. Ar trebui ca fiecare zi, ar trebui ca fiecare zi să fie o sărbătoare. Ar trebui să avem prieteni care știu să iubească și să râdă înodați în inima noastră care o bat ca o batistă, care ne amintește mereu că avem ceva important, ceva foarte, foarte important de făcut. Ar trebui să descoperim o nouă America, ar trebui să descoperim o altă teorie a relativității și mai relativă decât cea de acum. Și ar trebui să fim buni. Să fim buni. Să fim buni. Să nu ne pese de aplauze în afară de acelea pe care le primim în oglindă. Avem atât de puține momente de viață. Fiecare zi ar trebui să fie o sărbătoare. Nu. Da. Dacă n-ar exista totuși o mică problemă, dacă fiecare zi, dacă totul ar fi o sărbătoare, oare ar mai exista sărbători cu adevărat? Ia uite ce probleme am eu! Ia uite ce dileme am eu în dimineața asta! Cât timp aștept autobuzul să mă ducă la lucru?